Doar nu credeți că mi-am scos șoseta din picior și vă zic că am uitat și de spectacol fac eu cu șoseta mea frumos. Nu! Ce vede, glumesc? Ce vede șoseta credeți că este? Vorbitoare. Magică, ce poate ea să facă? Nu? Să vorbească. Nu, o picioare cu orice șosetă. Să vorbească, bravo fetelor, până acum ați urmărit un spectacol cu păpuși vorbitoare. Asta înseamnă că și șoseta mea poate să să vorbească. Mă credeți pe cuvânt sau trebuie să vă demonstrez? Demonstrez? Ia să vedem. Voi știți să verificați o șosetă? Vină domnișoară și iau și pe domnișoara roz de lângă tine. Hai, bombonică. Cum vă cheamă? Dai frumos, dai frumos. Zic doar un nume, un prenume. Aida. Și pe tine? Eliza și Aida. Aida. Câți ani ai? 7 ani jumate. Știi să verifici șoseta, da? Ok, ia-o. Și bagă mâna în ea, zi dacă e ceva înăuntru. Băi, ai grijă! O să scoți Că șoseta. suntem uști. Nu, nu. E ceva? Nu, super. Dar eu și colegii tale, zi și tu frumoasă, e ceva acolo înăuntru, strânge-o în pumnii tăi, fă o minge. Trage de ea, să fim siguri că nu e nimic. Să ne mai tace cineva. Nu e nimeni, da? Nu e nimic. Bun, super, haideți să le aplaudăm pe cele două frumoase verificatoare cu șosete. Sper că la acasă le ajutați și pe mamicile voastre, dar cu șosețelele să le perecheze. Iar acum, eu o să bag mâna mea goală în această șosetă care este tot goală, da? Și cu ajutorul mâinii mele, vorbesc pentru șosetă, o. O gură și acolo să vorbească. Sunteți pregătiți? Da! Bun, sigur? Bine, șosetă vorbește. Șosetă vorbește. Băi, nu prea am eu vocea asta. Chiar așa, șosetă? Șosetă! Am uitat cuvintele magice. Care sunt cuvintele magice? Te rog, bravo! Șosetă, te rog frumos să vorbești. Stați un pic de cap. Cred că am încurcat borcanele. Voi știți că șosetele vin în perechi. Știți că sunt mereu două la fel, da? Și am două, la fel. Așa, la cum arată, doar că una vorbește, una nu vorbește. Cred că am luat-o pe cea care nu vorbește. Ziceți-mi că e vreo magician pe aici, microfon. Avem vreo magician? Avem vreo magician? Cum te cheamă, domnișoară magician? Cum te cheamă? Cum te cheamă? Mă uit, uite cum e la tine! Taim. Mă uit, cum mă uit de... Spune, cum te cheamă? Ștefan, vină lângă mine! Ai cumva și o asistentă sau un asistent? Cum nu? Lucrezi așa singur? Unde e asistenta? Cine este? Deci lucrezi singur, da? Bun, facem așa, Ștefan, uite-te la mine. Câți ani ai? 8 ani. Și de la ce vârstă ești magician? Ești recent cumva, nu ai încă facultate și așa mai departe, nu? Facultatea de magie, bun, dar știi să zici hocus pocus preparatus? Ok, ești pregătit? Bun, toți copilașii, mânzele în față. Și tu Ștefan cu magia, poți să vorbească, zic hocus pocus, nu știi tu. Mickey Mouse? Șosetă vorbește. Spune-i tu că ești magician. Hai, salutare, salutare, salutare! Hai, stai puțin lângă mine, da? Șoseta ta! Ține-te bine, Ștefan, da? Mușii încordați? Șoseta ta! Șosețică ta! Ajută-mă! Ștefan, pasu! Super, bravo! Stați să o luăm cu frumușel cu ușurelul. Șosetică, lucu-lucu, ia că gândești cu puțin. Țucu, mic, așa. Ia spune-ne tu nouă, care este numele tău? Șosetă! Bun. Șosetică, lucu-lucu. Ia spune-ne tu nouă. Ești o șosetă, bravo, Ștefan! Ești o șosetă vorbitoare? Sigur că da! Și scoate-te pe mână, scoate-te pe mână! Și aruncă-o, aruncă-o! Mamă, ce tare și puternic ești, poate, palma, Ștefan! Haideți să-l aplaudăm tare, tare pe Ștefan! Bravo, pomele, bravo! Te-ai descurcat minunat! Și filmat, doamne, da, o să vezi, yes! Încă o dată aplauze pentru magicianul Ștefan! Iar acum, la